Bravo! Așa ar maxărul, loco, așa avem ceră de ștren. Cipiripi, mergi pe cătara știți codel. Are, Dacă Jimmy. vrei să tu-te scrii atunci când să tuge, să mică nu o să merge nou. Jimmy. Muzica! Jedan lep valcer za mladenci. A valcerove ti krencija plane. A trnenči kom prvo tunčeva se ora. Ajde. Valcer, muzika.